că proful ar trebui să faciliteze procesul de învățare. Cu alte cuvinte, și aici vine schimbarea fundamentală, ce trebuie să știe un profesor nu este domeniul respectiv la nivel de excelență, ci de facilități de mișcare. Eu cred că un lider care începe să conducă câte ceva, așteaptă o confirmare din picioare de parteneri. Adică se uită să vadă că el a dat o marcă, un impuls, un ceva și asta nu s-a acolo. Și atunci înseamnă că a făcut ceva bine. Și caută confirmare. Exact. Eu cred că pur și simplu unii nu se pot uita unii la alții și se uită în jos. Poți să-mi explici ce faci, te rog frumos? Nu se pot uita unii la alții. Înregistrez aceste momente memorabile în istoria tangoului din România. Începătorii noștri fac basicul fără cross. Unii fac basicul fără cross. Bun. Cel mai mare obstacol în calea predării sau în calea explorării unei maniere coerente de predare este faptul că nu există suficient de mult timp. Tangul ăsta dansat de multă vreme încât să dezvoltă maniera de predare. Majoritatea persoanelor care predau, realizarea, de exemplu, eu personal, și mie este un lucru destul de atractiv, însă ideea cea mai complexă de în liceu, nu să mă respect profesoarea. Femeia era complet incoerentă. Bun. De asemenea, în afară de faptul că tango, pentru că este o artă relativ tânără, nu există o manieră coerentă despre cum predăm, în ce ordine predăm, de ce predăm sau cum ar trebui. Nu cade fizică, sunt plăcuți. E light. Asta nu Mă de la strici și de picioare. Asta nu de la cross. Stai pe scaunul de cross, mă rog, ce așa? Nu e lucru toate și au mai mă căraie pe aici. Două poți să te fac, nu? Așa a fost și ăla. Uite-l pe Bogdan. Hai, Bogdan. Ok.